la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre semnele după care identificăm o familie disfuncțională. Am mai vorbit despre abuzul din familie, am mai vorbit despre faptul că de obicei când există un părinte cu tulburare psihopatologică, avem clar relații toxice. Însă, când avem familii, discutăm despre un ansamblu în care toți membrii familiei suferă efectele. Că tot vorbeam în edițiile anterioare despre vicarious trauma și despre expunere la persoane traumatizate. Ei bine, în familii, dacă unul dintre părinți are o tulburare de personalitate, toți membrii familiei sunt afectați. Sună dramatic, însă este extrem de real, pentru că nu avem doar individul în vedere, ci avem tot ansamblul în vedere. Ne gândim că ne-am dorit o societate mai bună, o societate funcțională, constructivă, care să fie susținătoare. Pe de altă parte, nu avem indivizii care să fie suficient de sănătoși, cu niște principii și valori sănătoase, care să poată să construiască o astfel de societate și mai ales să o și susțină. Ca atare, vedeți, de la individ plecăm la microansamblul familial, pentru că este extrem de importantă familia. Familia, de-a cursul anilor și a evoluției societății, și-a schimbat rolul și dinamica, însă ceea ce aveam în 2-3 generații în urmă, generațiile de astăzi plătesc prețul. Vorbim de prețul psihopatologiei, vorbim de destine și vieți. Așa cum spuneam și într-o ediție anterioară, oamenii răniți rănesc la rândul lor, oamenii distruși distrug la rândul lor și psihopatologia este cea care perpetuează tot patologie. Când avem oameni cu tulburări de personalitate care sunt părinți, cum discutam și în edițiile despre mamele cu tulburări de personalitate, ei bine, familiile din care fac parte acești indivizi sunt tot sisteme care sunt profund amprentate de trauma neiubirii, pentru că orice tulburare de personalitate are ca bază această traumă a neiubirii. Sună trist și este trist, pentru că neiubirea se propagă. În loc să propagăm iubirea, propagăm neiubirea. Și cumva în istoricul de evoluție al umanității s-a perpetuat și a trăit mai departe cel care i-a fost frică și nu cel care a fost curajos. Cel care a iubit mai puțin și nu cel care a iubit mai mult. Ca atare nu trebuie să ne mire, însă avem tot timpul șansa de a schimba acest lucru. Cum facem să identificăm o familie toxică, o familie disfuncțională? Ei bine, pornind de la caracteristicile psihopatologiei, având în vedere lipsa de empatie, instabilitatea, oscilațiile, stările contradictorii, discontinuitatea cognitivă, toate aceste lucruri le regăsim și în familie. La un moment dat am făcut o ediție despre folie à deux, nebunia în doi, în care dacă unul este cu o tulburare mentală sau de personalitate, celălalt care se asociază lui preia această disfuncționalitate ca fiind a lui și o perpetuează mai departe în sistemul familial. Ca atare, din folie à deux se transformă în folie à trois ori folia 4. Ca atare, avem în vedere dinamica pornind de la elementele perturbate.
Familia este un ansamblu de membri. Când avem o familie sănătoasă, avem limite, avem reguli, avem principii și valori, avem respect. Toate aceste lucruri le va spune și persoana cu tulburare de personalitate. Noi avem limite. Limitele noastre sunt nimeni nu are voie să-mi întoarcă vorba. Avem reguli. Toată lumea nu are voie să greșească. Avem, pe mine, într-un fel mă umflă râsul, deși este dramatic și mai ales efectele sunt dramatice, dar am tendința să mă amuze absurditatea situației. Pentru că o persoană cu tulburare de personalitate vorbește foarte serios când spune lucrurile acestea și nici nu realizează cât de alienante sunt. Ca atare, întotdeauna o persoană cu tulburare de personalitate într-un sistem familial va considera că este șeful, că este principalul, nu știu, sunt dictatoriali și consideră că fac ceea ce trebuie, că de fapt aici apare problema. Consideră că distorsiunile din mintea lor și din sistemul lor de valori sunt raportul corect față de ceilalți membri. Când există un narcisic într-o familie, de obicei, dacă este tatăl, dar nu numai, în mod special dacă este tatăl, el este șeful de trib. El este cel care deține adevărul absolut. El este cel care ghidează pe toată lumea, numai regulile lui se aplică. Experiența lui este singura care contează, iar toți ceilalți trebuie să fie de acord cu el. Nimeni nu are voie să-l contrazică. Dacă îl contrazice, este exclus și pedepsit. De asemenea, într-o familie disfuncțională, o familie toxică, dacă tatăl este narcisic, cum spuneam mai devreme, mama devine codependentă și sunt două posibilități. Ori este în totalitate de acord cu el ca să păstreze cuplul și ca atare copiii sunt persecutați, minimalizați, ori ea se luptă în permanență cu el, devenind ea la rândul ei abuzator, iar copiii vor fi instrumentalizați în lupta împotriva lui. Vedeți? Avem două tipuri de familii. Avem familia un singur corp, adică familia în care toți indivizii fuzionează și nu există nicio altă posibilitate, suntem toți la fel, toți veșnic nemulțumiți, toți veșnic depresivi, toți veșnic anxioși. Este o virtute din a avea aceleași disfuncții cu toții. Sau este familia tribală în care există un șef și toți ceilalți execută. Familia în care există roluri și ierarhii foarte clare, în care fiecare își îndeplinește o funcție anume, dar împărtășesc același delir. Noi suntem cei mai tari. Noi suntem cei mai buni. Noi suntem singurii care ne ajutăm unii pe ceilalți. Lumea este ostilă și amenințătoare. Numai noi ne susținem unul pe celălalt și nu există nimeni altcineva. Toți sunt proști, idioți și habar n-au de viață. Numai noi cunoaștem lumea. Avem opusul în care nu există niciun fel de limite, nu există niciun fel de constrângeri, restricții, reguli
și fiecare face ce vrea, nimeni nu are nicio treabă cu nimeni, pur și simplu se întâlnesc în același spațiu colocativ, dar există promiscuitate și între membrii familiei și în exterior, nu există nimic care să le aparțină, care să creeze o identitate a familiei. Acesta este un tip. Mai avem, legat de familia aceea, toți suntem unul, avem familia perfectă. În afară, toată lumea știe că noi suntem perfecți și minunați și ne iubim foarte mult și nu ne certăm niciodată și avem aceleași opinii și copiii noștri sunt extraordinari și copiii noștri au cele mai bune note și copiii noștri ne calcă pe urmă și ce fac eu face și copilul meu și totul este numai despre cum arată în exterior, despre cum sunt percepuți. Principiul lor după care funcționează este orice am avea noi de discutat, discutăm acasă cu ușile închise și este un secret total. Nimeni nu trebuie să știe niciodată dacă vreodată ne-am certat sau vreodată ne-am spus niște replici acide. De obicei, aceste familii sunt foarte reci și separate, cuplurile sunt foarte afectuoase, lipicioase, dependente în societate, iar acasă nu. Acasă sunt separați, dorm în dormitoare separate, nu împărtășesc nimic, pur și simplu bifează prezența în acest ansamblu care trebuie doar să pară perfect, dar să nu aibă substanță. De obicei, în aceste familii găsim grandiozitatea. Avem o separare foarte rigidă între alb și negru, între bun și rău. Este rău să îmi întorci vorba, este rău copilul să plângă, este rău sau este de dorit ca eu să fiu o mamă extraordinară și tu să fii un tată implicat, dar nu ne interesează nevoile psihologice și emoționale ale copilului, ci ne interesează să bifăm foarte multe opționale, să fim președinții comitetelor, să ducem copilul în toate taberele, dar nevoia lui de timp cu părintele, de compasiune, de mângâiere, de afecțiune, sunt total neglijate printr-o supra-solicitare a părinților privind imaginea publică. De asemenea, mai avem ca indicator această poveste a familiei. Toți spun aceeași poveste. Noi ne avem doar unul pe altul împotriva tuturor. Noi suntem loiali, noi suntem diferiți, noi suntem speciali, noi suntem grandioși, noi suntem, adică este o nediferențiere a membrilor familiei, totul ține de această poveste, de cele mai multe ori absurdă, care ignoră că și alte familii ar putea avea aceeași dinamică, însă tot ceea ce contează este acest micromanagement de noi suntem. Noi suntem navigatori, noi suntem electricieni, noi suntem doctori, noi suntem. Na. Din tată în fiu, doar asta se poate face, altceva nu, că trebuie să păstrăm imaginea familiei. Cum spuneam, în aceste tipuri de familii disfuncționale există un mare accent pus pe roluri și ierarhii. Și știți că există celebra expresie în care zice fiecare familie are câte o oaie neagră sau câte un țap ispășitor. În realitate nu. În familiile și relațiile de familie sănătoase nu avem țap ispășitor, pentru că țapul ispășitor trebuie să plătească niște greșeli ale cuiva. Ori într-o familie sănătoasă nu punem
problema de greșeli, ci punem accentul pe afecțiune, susținere și reciprocitate și mai ales încredere. Dar când punem problema de țapi spășitori sau de oaia neagră a familiei sau de preferatul, asta înseamnă că avem o competiție între frați. Iar competiția este specifică narcisismului. Narcisicul își consideră proprii copii ca niște instrumente de gratificare. Ca atare, mai ales dacă sunt mai mulți copii, mai mult de unul, de la 2 în sus, le atribuie roluri fiecăruia dintre ei. În mod special, întărâtă copiii între ei. Pentru că narcisicul are o plăcere aproape sadică de a vedea oamenii certându-se, de a vedea oamenii răcăindu-se și făcându-și răutăți unul celuilalt și ca atare, din punctul de vedere al narcisicului, să nedreptățească unul dintre copii este o sursă, nedreptățește unul dintre copii ca să valorizeze în plus un alt copil, este o sursă foarte conștientizată de a produce disensiuni între copii. Îi place când copiii se bat între ei și se ceartă și sunt competitivi, care primește statutul de preferat al tatălui sau, mă rog, al narcisicului. Nu mai puțin contează că e mamă, că e tată, pentru că în relația parentală se comportă la fel. În general, narcisicul oferă privilegii unui copil pe care l-a ales, iar pe ceilalți îi denigrează, îi sabotează, îi exclude, ca atare creează animozități între frați în mod expres. Mai avem vis-a-vis de această dinamică, de obicei apare și secretizarea. Te valorizez în public, iar acasă te jignesc, te umilesc. Dacă am stabilit că unul este copilul meu preferat, îl laud peste tot, iar pe tine te denigrez peste tot. Nu faci ce vreau eu, nu mi urmărești principiile și valorile, nu mă gratifici pe mine ca narcisic sau ca părinte al tău, te denigrez în fața tuturor, te umilesc în fața tuturor. Îți asum rolul, îți acord rolul de țap ispășitor sau de oaie neagră în mod explicit vădit și îți dau senzația că nu ești în stare de nimic și că nu o să fii niciodată suficient de bun pentru mine. Pedeapsa cu tăierea emoționalității. Ai fost copilul meu preferat, nu faci ce vreau eu, ca atare vei primi pedeapsa prin excludere. Să nu mai știu de tine, să nu mai vii la mine, nu te mai susțin, nu te mai ajut, uit că te-am avut. Mai avem în acest capitol și șantajul emoțional. Trebuia să știi de dinainte. Era de la sine înțeles. Tu trebuia, ca și copil, tu trebuia să știi ce să nu faci ca să mă deranjezi pe mine. În general, asta se întâlnește la narcisicii covert. Ei preferă foarte mult stilul acela de care spuneam și mai devreme, de închiderea ușilor, rufele se spală în familie, nimeni nu trebuie să știe vreodată dacă tu te-ai certat cu bărbatul acasă sau ți-ai certat copilul, că este mare rușine și dacă știe o să te bârfească și nimeni nu trebuie să știe ce faci tu, toată lumea trebuie să știe că lucrurile sunt doar bune și atât. Ca atare, avem partea asta de secretizare, nimeni nu trebuie să știe, până la nivelul la care nici noi nu ne vorbim între noi.
Adică tu trebuie să mă simți pe mine, nu trebuie să ne vorbim. Nu ne spunem lucruri, nu spunem lucruri care sunt punctul pe ei sau care dor sau care ar face o ancorare în realitate. Noi nu vorbim. Nu vorbim, noi ne simțim. Eu mi simt copilul meu mă simte pe mine și de aici apare și șantajul emoțional în care copilul trebuie să intuiască din mimică și gestică ce o deranjează pe mamă sau pe tată și să evite posibilitatea de a-i deranja în vreun fel sau, mai mult decât atât, să spună, Doamne ferește, ceva sau să facă ceva. Iar această secretizare se extinde și în exterior. Copilul nu are voie să, nu știu, să facă ceva la școală care să necesite părintele să fie sunat de dirigent sau diriginte sau de școală și să-i se aducă la cunoștință copilul a făcut nu știu ce. Pentru că rușinea este prea mare și copilul trebuia să știe de dinainte că n-avea voie să deranjeze părintele și să-l facă de rușine. Comportamentul copilului este rușinea părintelui. Desigur că odată ce avem acest părinte toxic, această pervertire a relațiilor, intrăm cu siguranță și pe încălcarea limitelor de intimitate emoțională și sexuală. Nu sunt respectate anumite reguli de bun simț până la urmă și de protecție a copilului. Copilul este obiectificat, copilul există doar ca să producă o imagine, un statut în societate sau instrumentalizat și atinge anumite scopuri, anumite obiective prin copil sau trebuie să preia ceea ce părintele duce mai departe, construiește. Acum copilul trebuie să preia și să o ducă mai departe, indiferent de opinia lui, de dorințele lui, de personalitatea lui. Nu contează că îi se potrivește, nu îi se potrivește, asta a fost prescris și este singurul drum pe care îl are. În această situație, intimitatea nu există. Nu există intimitatea gândurilor, copilul să gândească altceva, nu există o intimitate emoțională, n-ai voie să te simți supărat sau deranjat sau constrâns, limitat, și intimitatea sexuală. Cum am vorbit și în alte ediții, narcisicul are un exhibiționism vis-a-vis de copiii săi, are o atitudine sexualizată, pentru că narcisicul este un copil necrescut între 3 și 5 ani. Pentru el, expunerea corpului său în prezența copiilor sau atingerile cu conotație sexuală sunt ca un fel de joc între prieteni. Nu numai că nu conștientizează impactul, faptul că intră la nivelul sau la categoria de abuz sexual, pur și simplu o vede ca pe o gratificare, ca pe o recunoaștere a validității sexuale. Și atunci este foarte frecvent ca părintele bărbat vis-a-vis de copilul băiat să își măsoare organele genitale sau să-i ofere niște comportamente exhibiționiste sau să aibă comportamente sexualizate în prezența copilului sau chiar față de copil. Atingeri, mângâieri nepotrivite, poate nu chiar care conduc la un act sexual, dar intră tot în categoria comportamentelor sexuale. În astfel de familii, de obicei, este foarte mult
ignorat momentul prezent. Nu trăim în prezent. Glorificăm trecutul, valorizăm viitorul, dar nu ne interesează prezentul. Nu contează ce se întâmplă acum. Eu acum fac, dar fac pentru că în trecut mi s-a oferit șanse sau am trăit traume sau am făcut ceva și totul este pentru viitor. Un viitor care este mult deplasat, adică nu este un viitor când termini liceul îți iei bacalaureatul, adică un viitor foarte clar în care copilul se poate raporta la asta. Este un viitor ambigu, vag, proiectat undeva, nedefinit. Fac asta pentru binele tău. Mai vag de atâta n-avea cum să fie. Te bat acum, ca atunci când o să fii mare sau o să fii la casa ta, o să fii un om integru. Ce legătură are bătaia cu integritatea? Numai narcisicul poate să o înțeleagă. Din păcate este foarte frecventă această atitudine sau cel puțin această prezentare. Te abuzez acum ca să fii bine, chipurile, eu mi-asum un mare efort și pentru binele tău, adică mă sacrific în numele unui succes. Mă iertați, dar este foarte absurd, ca atare mi-e greu să pun niște repere clare, pentru că ideea în sine este extrem de absurdă. În astfel de familii, pentru că accentul se pune pe absurditatea aceasta a gândirii narcisicului, în alb și negru, în excludere, în egoism, în unicitatea despre care am tot vorbit, nu este loc de alți oameni. Ca atare, dinamica familială devine ca niște planete care gravitează în jurul narcisicului. Totul se învârte doar în jurul lui, totul preia perspectiva lui și trebuie aplicată in vivo și validată in vivo. În această situație, copiii cresc așa și cresc cu aceste principii și valori și sunt obligați prin pedeapsă și prin excludere și prin șantaj emoțional să consimtă la această absurditate care ajunge să devină o normalitate pentru ei. Asta este dinamica. Desigur, dacă există emoționalitate pozitivă, dacă există empatie, acești copii suferă și trăiesc în acest sentiment de insuficiență personală, de excludere, de nimicnicie până la urmă. Și atunci copiii ajung și sunt obligați să devină părinții părinților lor, sunt obligați să devină responsabili, cuminți, perfecționiști, exact tipologia care duce către burnout, exact tipologia care duce către vicarious trauma, se donează pe ei pentru binele părinților, pentru susținerea echilibrului familiei. De obicei, când există doi copii, rolurile pe care le primesc aceștia doi sunt unul de susținător al familiei, de țap ispășitor și celălalt, copilul de aur, de gratificare, de mândrie. Și este intens stimulată această diferență între ei. Ca atare, țapul ispășitor de obicei trebuie să devină părintele părinților lui sau a părintelui narcisic, să-l îngrijească, să-l asculte, să-l protejeze, să se anuleze pe sine ca să-l susțină pe părintele său. Întotdeauna copiii sunt adultificați, niciodată copiii nu sunt tratați conform vârstei lor. În astfel de familii, de obicei, copiii ori sunt neglijați total și apare expresia: tu ești mic, habar n-ai, când o să te faci mare să vorbești cu mine, până atunci nu știi ce spui. Adică sunt complet eliminați și neluați în seamă, chiar dacă au
opinie pertinentă și chiar dacă sunt la o vârstă în care își pot spune opinia, vine replica, eu sunt părintele tău, întotdeauna o să știu mai bine, tu nu știi nimic, eu am trăit lucrurile astea, tu nu le-ai trăit, sau când o să trăiești și tu ce am trăit eu, o să ai un cuvânt de spus, sau dimpotrivă, veșnic se ignoră faptul că sunt prea mici ca să înțeleagă anumite dinamici și li se cere în mod activ și în mod expres să știe de dinainte ce ar trebui să facă, să liniștească părintele sau să prevină ceva sau să ia decizii corecte după părerea absurdă a părintelui narcisic. De multe ori, în aceste situații și în aceste familii, copiii sunt și partenerificați, adică sunt transformați. Când spuneam mai devreme despre familia în care mama trage copiii de partea ei și îi întoarce împotriva tatălui, acolo avem copiii care sunt transformați în parteneri. Tu ești partenerul meu, eu cu tine decid, lasă-l pe ăla că nu știe, el e agresorul, el e dușmanul, noi doi trebuie să facem nu știu ce, noi doi trebuie să... lucru care intră la capitolul abuz asupra copilului, pentru că orică îl infantilizezi și nu-i dai dreptul să aibă opinie și nu-i dai dreptul să crească și să se dezvolte, orică îl obligi să devină adult la o vârstă în care nu este capabil, ori îl obligi să devină partener de cuplu în condițiile în care relația incestuală este mai mult decât evidentă, incestul emoțional, mă refer, toate astea sunt abuzuri asupra copilului. Copilul nu are cum să se dezvolte armonios, nu are cum să se dezvolte echilibrat, nu are parte de iubire și suport din partea familiei sau a părinților. Este întotdeauna un efect de tipul apariției în familie, la copii, de tulburări anxioase, tulburări depresive, tulburări mentale. Copiii nu pot trăi plăcerea, bucuria, siguranța, fericirea, iubirea. Sunt acei copii pe care îi auzim că spun vreau să mor, nu mai suport viața, dar nu știu să spună când îi întrebăm, dar ce s-a întâmplat, ce te deranjează? Nu știu să spună și nici nu pot să spună datorită secretizării despre care vorbeam mai devreme. N-au cum să aibă atașamente sigure. Întotdeauna dezvoltă atașamente nesigure. Ori atașament evitant, ori atașament anxios, ori atașamentul ambivalent. Ca atare apar distorsiuni, probleme în relații, probleme de socializare, probleme cognitive, probleme emoționale. După cum spuneam la început, atât timp cât așa se tratează copilul, atât timp cât dinamica familiei consimte la acest lucru, nu are cum să dezvolte copii sănătoși, relații sănătoase în viitor. Aceste familii sunt caracterizate de această închidere în sistem și de cele mai multe ori avem această polaritate în care celălalt partener îl divinizează și neglijează complet copiii, ca atare copiii fug de acasă la o vârstă destul de fragedă, ori înainte de 18 ani, ori imediat după ce ating vârsta de 18 ani, vârsta majoratului, pleacă, se duc oriunde, preferă orice altceva decât să rămână în sistemul familial, ori creează copii dependenți care ajung să nu plece niciodată, să nu se desprindă pentru că nu sunt în stare, pentru că atâta li s-a inoculat că nu sunt în stare, nu sunt suficienți de buni, nu o să reușească nimic, încât ei ajung să se autoanuleze și să nu-și permită să crească și să încerce nimic.
Familiile toxice sunt amprentate de furie, de o ostilitate permanentă, de invidie, de competiție, de comportamente de hărțuire și de nedreptățire a membrilor lor. În funcție de mamă, de felul în care mama se raportează la copii, avem această dinamică în care copilul nu crește emoțional, nu se dezvoltă sănătos și armonios. Rămâne veșnic agățat de această dinamică, uneori este atât de profund implementată încât nici nu știe să spună ce a fost în neregulă, doar o simte sever în neregulă. Și o să fac o ediție despre această petrecere a sărbătorilor în familie, care în familiile toxice este un ritual obligatoriu. Nu mă interesează că ai plecat de acasă, că ai simțit că nu e locul tău aici sau că nu ești primit sau nu știu ce, astea sunt prostii. De sărbători trebuie să vii acasă, că de sărbători noi facem masă și toată lumea este obligată să zâmbească frumos în poze, că avem în album poze din fiecare an cu toată familia. Ca atare nu mă interesează ce viață ai, nu mă interesează în ce colț al globului ești, de sărbători trebuie să fii acasă, să zâmbești frumos și să dai bine în poză și să vadă vecinii că ai venit și că noi suntem bine. Familia noastră este reușită. Și de cele mai multe ori aceste momente, aceste episoade sunt trăite foarte intens, neplăcut. Vedeți, dinamica familiei este creată întotdeauna în mod exclusiv de către persoana cu tulburare de personalitate, pentru că, neavând empatie, singurul scop al existenței sale este dominarea și puterea. Iar sistemul familial îi permite gratificarea, îi validează superioritatea, îi validează puterea, îi validează această capacitate de a manipula și de a deține controlul și plăcerea de a persecuta și de a pedepsi este intens satisfăcătoare. Asta este un răspuns la întrebările pe care mi le-ați pus vis-a-vis de ce se căsătorește narcisicul. Pentru că dacă tot îi place să fie singur, să fie oscilant, dacă tot pleacă, face idealizarea și după aceea pleacă, totuși sunt mulți narcisici care rămân și de asta rămân, pentru că familia, acest micro-univers în care toată lumea îi se supune, este singura lui șansă la gratificare pe viață, indiferent cum îi merge pe plan profesional sau în celelalte aventuri pe care le trăiește intens. Pentru că le trăiește. Ca atare, este extrem de important să ne raportăm la dinamica familială, pentru că de cele mai multe ori copiii suferă aceste realmente simptomatologii de PTSD, de sindrom de stres post-traumatic, ca urmare a vieții în familie și nu este deloc de neglijat. Până la urmă sunt datoria, responsabilitatea și viitorul nostru acești copii. Vă mulțumesc pentru atenție, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.